Doamne ajută! Stăteam mai înainte și mă gândeam o țără la noi cei care ne tot pregătim pentru ce trebuie să vină și suntem preocupați și nu mai știm cum să adunăm cât mai multe alimente, cât mai multe lemne, cât mai multă apă curată, cât mai mulți bani puși deoparte și așa mai departe. Și stăteam așa și mă gândeam mai profund dacă asta e soluția care trebuie luată în seamă în zilele noastre sau trebuie făcut altceva. Și am ajuns la concluzia că scopul pentru care adunăm ăla e cel mai important. Adică dacă îți faci un depozit de materiale, de lemne, de alimente și așa mai departe, să nu-l faci pentru tine, ci să-l faci pentru cei care nu știu, nu sunt pregătiți sau nu au. Adică în scop de milostenie. Pentru că dacă îl faci pentru tine, îți va răpi întotdeauna toată energia și toată mintea, practic, tot sufletul va fi lipit de acele pe care le-ai agonisit. Iar în momentul în care, într-adevăr, va veni necesitatea de a le folosi, în ziua în care vezi că ele încep să scadă, frământările tale vor fi din ce în ce mai mult, mai profunde și vei fi din ce în ce mai îngrijorat. Și atunci eu consider că soluția de a agonisi și de a ascunde alimente pentru propriul corp și pentru propria familie, cred că e o greșeală. Cred că e mult mai important ca mintea să fie oferită lui Dumnezeu în întregime, în rugăciune și să ne pregătim mai mult de viață, mai mult de moarte, decât de viață. Pentru că în momentul în care omul știe că îi vine sfârșitul, pentru că ne va veni multora dintre noi sfârșitul, foarte puțini oameni vor rămâne, iar ceea ce va fi după, numai bunul Dumnezeu știe. Așa că probabilitatea ca în următorii 3-4 ani să supraviețuim tot 18 milioane sau cât suntem noi în România e zero, adică cu siguranță nu vom supraviețui probabil niciun sfert dintre noi, nu? Și atunci eu cred că soluția cea mai bună e să ne pregătim pentru moarte. Adică să ne despărțim mintea de absolut tot ce înseamnă materie. Că-i bani, că-i casă, că-i mașină, că sunt alimente, că sunt terenuri și așa mai departe. Eu cred că cel mai indicat ar fi în momentul de față cei rugători, cei ortodoxi practicanți care se roagă ziua, dimineața, seara, care țin postul și așa mai departe. Eu consider că soluția pentru viitor, cea mai bună, este să își ofere tot timpul rugăciunii lui Isus în special. E o rugăciune foarte simplă, foarte ușor de practicat. Bineînțeles că mintea zboară în mii și mii de locuri, dar când Dumnezeu vede sârguința noastră, El ne ajută și ne adună El însuși mintea în rugăciune și
așa vom putea trece peste toate necazurile, pentru că și El spune, la fel cum zic și eu, căutați prima dată împărăția cerurilor și toate celelalte vi se vor da vouă. Adică eu cred cu tărie că Dumnezeu ne va ocroti pe cei care consideră El că merită ocrotiți și chiar dacă facem niște depozite de alimente, să le facem pentru a ajuta pe ceilalți, să nu le facem în mod egoist pentru noi, pentru că, repet, ne va mânca toată energia și toată viața. Va fi un stres enorm de mare când ți-ai pus toată nădejdea în câțiva saci de alimente și vezi că încetul cu încetul se micșorează tot ceea ce ai agonisit acolo și vezi că vremurile nu se îndreaptă și atunci îți dai seama că ai luat o țeapă foarte mare pentru că ți-ai pus nădejdea în materie, nu în Duh. Ori nădejdea noastră trebuie să fie în Duh. Noi trebuie să ne pregătim de moarte, chiar dacă nu vom muri, chiar dacă prin vreo minune Dumnezeu ne va ajuta și vom trece de perioada asta și vom scăpa și de război și vom scăpa și de foamete. Eu cred că cea mai bună armă cu care noi trebuie să ne înarmăm este rugăciunea lui Isus. Cu siguranță îți dă putere, te hrănește. Duhul Sfânt, să știți că hrănește pe om în chip minunat, pentru că nu-i tot una să ții un post, spre exemplu, în prezența Duhului Sfânt, adică când deja ai rugăciunea lui Isus în inima ta, sau când te apuci tu de unul singur după capul tău să ții un post, pentru că dacă îți vine ție așa să postești o săptămână, vei vedea că e foarte greu să reziști. Ori dacă îl ai pe Dumnezeu în sufletul tău, se poate posti cu ușurință. Și atunci ar trebui să ne debarasăm mintea de tot ce înseamnă materie, de tot ce înseamnă grijă lumească și ar trebui să ne orientăm mai mult către rugăciune, să ne rugăm din inimă, din ce în ce mai profund, să fim conștienți, să ne ajutăm de imaginație, în sensul că să ne imaginăm, spre exemplu, că mâine nu vom mai fi, sau poate poi mâine, sau poate peste o lună, nu vom mai fi, pentru că ori ne vor călări rușii, ori vor da, mai știu eu ce, prin aer și ne vom îmbolnăvi și vom pieri. Și să fim pregătiți să ne imaginăm că peste o scurtă perioadă de timp nu vom mai fi. Și atunci, bineînțeles că grijile cele materiale vor dispărea și se va naște în inima omului prioritatea numărul 1, care este Dumnezeu. Și atunci vom dori să-i fim pe plac, să-i facem pe plac în tot și în toate. Vom trăi acea stare de trezvie pe care o trăiește creștinul în perioada dintre spovedanie și împărtășanie, atunci când omul practic nu vrea să greșească absolut deloc pentru că e frică că trebuie să mai spovedească încă o dată și că nu poate lua Sfânta Împărtășanie, nu? Acea stare în care ți-e teamă și de gândurile care îți vin negative, ți-e teamă și ești foarte atent și la vorbele pe care le scoți din gură și la faptele pe care le faci, pentru că știi că urmează Sfânta Împărtășanie, nu? Și nu vrei să greșești. Cam această stare de trezvie e extraordinar de utilă în perioada care vine, să avem, așa cum spunea și Părintele Cleopa uneori, cele două ziduri duhovnicești în fața noastră. În partea dreaptă spunea despre frica lui Dumnezeu,
iar în partea stângă frica de moarte. Și să ne comportăm ca niște îngeri, să căutăm să nu jignim, să nu judecăm și să ajutăm cât putem mai mult. Eu cred că asta e cea mai bună oportunitate de mântuire. Vom intra într-o perioadă privilegiată pentru creștinism, pentru că e un privilegiu să suferi pentru Hristos, în primul rând, și pentru mântuire. Iar vremurile care vor veni ne vor aduce acest privilegiu, mare privilegiu, de a suferi pentru Hristos, de a suferi pentru mântuire, de a ne da viața pentru Hristos și pentru mântuire. Să știți că Sfinții din vechime spun că și-ar fi dorit să trăiască timpurile noastre, pentru că ispitele sunt extraordinar de mari și ar fi dorit să trăiască în aceste timpuri și să, cu ajutorul Duhului Sfânt, să le poată răbda și învinge. Trebuie curățită inima de orice patimă lumească, trebuie o detașare totală față de cele materiale și făcut o prioritate din timpul nostru să oferim rugăciunii lui Isus. E cea mai simplă rugăciune care se poate face, v-am mai spus, vă repet, și consider că e unica șansă de a supraviețui, dacă dorim să supraviețuim, iar dacă vom muri, nici atunci nu e nicio problemă, pentru că Dumnezeu spune că nu, Sfântul Apostol Pavel spune că de vom trăi ori de vom muri, a lui Dumnezeu suntem, nu? Și atunci n-ar trebui să ne îngrijorăm atât de mult. Important e starea în care ne va găsi moartea, pentru că și Dumnezeu zice, în cele ce vă voi găsi, în acelea vă voi judeca, nu? Și să ieșim din starea de căldicie, nu? Că zice Hristos că toți cei călduți, căldicii, vor fi aruncați afară din Împărăția lui Dumnezeu. Adică se referă la creștinii ăștia care nu prea iau în serios creștinismul, nu prea îl practică sau îl practică a nevoie sau uneori doar în sărbători și așa mai departe. Păi suntem credincioși, se spovedesc, se împărtășesc, dar nu l-au pe Dumnezeu în inima lor, nu fac o prioritate din viața duhovnicească. Acei căldicii nu vor trăi și nu vor intra în Împărăția lui Dumnezeu, însuși Hristos o spune. De aia să ieșim din starea asta de căldură și să fim fierbinți, să fim foc. Să fim foc în rugăciune, să dedicăm tot timpul, începând de acum înainte, rugăciunii lui Isus, să dedicăm tot timpul nostru milosteniei și postului. Să știți, dragii mei, că postul cu rugăciune e ca mierea de albine, nu e atât de greu. Trebuie luat încetul, cu încetul, postit câte 2-3 ore într-o zi, postit a doua zi mai mult, peste o săptămână mai mult, peste o lună mai mult și ne putem adapta și obișnui și cu postul. Atât am vrut doar să zic, că să nu facem o prioritate din a ne aduna fel și fel de alimente pentru noi, dacă putem și dispunem de banii necesari. E bine să o facem, dar să nu ne legăm inima de ele, de materie, materia demonului, a demonilor, a dracului, nu e a lui Dumnezeu. Ne legăm inima de cele sufletești. Dacă putem să ajutăm, să facem un depozit de alimente pentru altcineva, pentru cei de aproape nouă, da,
E bine să o facem, dar să nu uităm de îndemnul lui Hristos care spune căutați cele ale lui Dumnezeu, că toate celelalte vi se vor oferi vouă. Doamne ajută, doar atât am vrut să zic.